Vă salut! În episodul de astăzi aduc în atenția domniilor voastre bula speculativă a Mării Sudului, cu scopul de a înțelege vremurile și ceva economie, dar mai întâi să vedem analiza pieței. Sunt Cătălin Iamandi și voi face o scurtă analiză de piață valabilă pe 15 noiembrie 2023, înaintea deschiderii pieței de capital din SUA. Sentimentul pieței este bullish în proporție de 62%. Poziționarea piețelor financiare raportate la media pe 200 de zile este sub medie 56,9% și deasupra mediei 43,1%. Rata dobânzilor de politică monetară este în SUA 5,5%, în zona euro 4,5% și la noi în România 7%. Concluzia analizei este că ne aflăm într-un regim de restrângere a masei monetare prin stagnări ale dobânzilor la niveluri destul de ridicate și prin retrageri de capital, adică quantitative tightening. Am avut ieri în America publicarea inflației, care a ieșit mai mică, deși doar cu 0,1%. Asta a adus un sentiment optimist în piață pentru că toată lumea speră să nu mai avem parte de alte creșteri ale dobânzilor de referință. Graficul S&P 500 a reacționat pozitiv și majoritatea acțiunilor au avut aprecieri substanțiale. Vorbesc astăzi despre bula Mării Sudului, care se întâmpla în Anglia cam în aceeași perioadă cu bula Mississippi. Compania Mării Sudului a fost înființată în 1711 și deținea monopolul asupra comerțului din Mările Sudului. Publicul a crezut că acest comerț se va dovedi extrem de profitabil și a tratat afacerea cu deosebită bunăvoință. Investitorii aveau avantajul că dividendele nu erau impozitate. Printre investitori se aflau și femei, întrucât acțiunile reprezentau una dintre puținele forme de proprietate permise britanicilor în nume propriu. John Blunt a fost unul dintre directorii și principalii promotori ai titlurilor de valoare ale companiei Mării Sudului. Despre el s-a scris într-o cronică excelentă că a trăit toată viața cu o carte de rugăciuni în mâna dreaptă și o ofertă în mâna stângă, fără ca dreapta să știe ce face stânga. Odată cu semnarea păcii cu Spania, drumul spre America de Sud era liber. Se spunea că mexicanii abia așteptau să-și golească minele de aur în schimbul stocurilor bogate de bumbac și lână din Anglia. În 1720, directorii companiei au decis să răscumpere întreaga datorie națională, care se ridica la 31 de milioane de lire sterline. Publicului i-a plăcut și prețul acțiunilor companiei Mării Sudului au crescut imediat de la 130 la 300 de lire sterline, mai ales că se vindeau în 8 rate cu un avans de 60 de lire. Chiar și regele a investit 100.000 de lire. Între investitorii care se îngrămădeau să cumpere au izbucnit certuri și pentru a-i împăca, directorii companiei au anunțat o nouă emisiune de acțiuni, de data asta la 400 de lire. Publicul era hămesit și acțiunile au ajuns la prețul de 550 de lire după doar o lună. Pe 15 iunie a fost lansată o nouă emisiune de acțiuni cu un plan de achiziție și mai accesibil. 10% plăteai pe loc și restul în termen de un an. Acțiunea a ajuns la 800 de lire și apoi la 1000. Nebunia speculativă era în floare. Dându-și seama că prețul acțiunilor de pe piață nu are nicio legătură cu perspectivele reale ale companiei, directorii și funcționarii au vândut tot ce aveau peste vară. Vestea s-a răspândit și acțiunile au scăzut. În scurt timp, prețul lor s-a prăbușit complet și a început panica. Printre marii pierzători s-a numărat și Isaac Newton, despre care se spune că ar fi declarat: "Pot calcula mișcările corpurilor cerești, dar nu și nebunia oamenilor." Aștept cu interes comentariile voastre. Ce părere aveți despre bula speculativă a Mării Sudului? Mulțumiri membrilor care s-au abonat. Apăsați butonul de like dacă ați aflat măcar o informație relevantă și trimiteți acest videoclip persoanelor care ar putea fi interesate de a înțelege mai mult. Apăsați pe clopoțel pentru a fi notificați atunci când postez un episod nou. Mulțumesc frumos că ați rămas până la finalul videoclipului și vă rog să vă abonați dacă nu ați făcut-o deja. Voi continua să postez și alte episoade pentru playlistul de finanțe pe care vă invit să le vedeți dacă doriți să performați în acest domeniu. O zi plăcută!